Cristo s-a înviat? Hristos a înviat! Hristos a înviat!
a înviat. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Apărătorul cel mai mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca unice ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească, cele de laudă aducem ție noi, robii Tăi, și zidirea Ta. Iar Tu, cel ce ai biruință asupra morții, de moartea păcatelor slobozește-ne, pe noi care strigăm: Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Îngerii, învierea Ta, Hristoase Mântuitorule, neîncetat o laudă în ceruri, și pe noi, cei de pe pământ, învretnicește-ne cu inimă curată a-ți cânta ție unele ca acestea. Iisuse, cel nepătruns, care luminezi pe toți credincioșii, luminează-ne și pe noi, cei ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse, cel ce ai înviat din morți și tuturor le dai viață, înviază-ne și pe noi, cei omorâți de păcate. Iisuse, cel ce Te-ai înălțat la cer și ai înălțat pe cei ce nădăjduiesc întru Tine, înalță-ne și pe noi, cei aplecați spre pământ. Iisuse, cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și părtași slavei Tale, îi faci pe cei ce Te iubesc
nu ne lipsi pe noi de slava Ta. Iisuse, Cel ce vei veni să judeci vii și morții, nu ne judeca pe noi după fără de legile noastre, ci miluiește-ne după mare mila Ta. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Văzându-i, Doamne, pe oameni căzuți, Te-ai întrupat și ai înviat pe toți, dăruindu-le celor înviați toate spre mântuire. Înviază-ne și pe noi, cei omorâți din pricina păcatelor, ca să-ți cântăm ție, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Mintea nu pricepe dumnezeiasca taină, cum izvorul vieții înviază, omorând moartea. Pentru aceasta, numai cu inima simțind bucuria învierii și astfel fiind luminați, cu glas de bucurie duhovnicească, grăim către Tine unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai intrat prin ușile încuiate, intră și în casa sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce pe cale i-ai întâmpinat pe ucenicii Tăi, întâmpină-ne și pe noi pe calea acestei vieți și ne mântuiește. Iisuse, Cel ce ai aprins inimile lor prin cuvintele Tale, aprinde și inima noastră cea rece spre dorirea de slava Ta. Iisuse, Cel ce Te-ai făcut cunoscut la frângerea pâinii, dă-ne și nouă a Te cunoaște în dumnezeiasca împărtășanie. Iisuse, Cel ce ai făgăduit pe Duhul Sfânt ucenicilor Tăi, trimite-ne și nouă pe acest Duh mângâietor de la Tatăl. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Cu puterea Ta, cea dumnezeiască, înviind pe Lazar, înviază-ne și pe noi, cei ce suntem doborâți de patimi și zăcem în păcatul nepocăinței, ca sculându-ne la glasul Tău să-ți cântăm, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Având putere asupra morții, sufletele le-ai chemat din moarte, Iisuse, cheamă-ne și pe noi din adâncul păcatelor, ca și noi, curățindu-ne simțirile, Ție, Celui ce strălucești cu lumina cea neapropiată, cu bucurie să-ți cântăm cântare de biruință, așa. Iisuse, biruitorul morții, biruiește patimile noastre cele rele. Iisuse, dătătorule de viață, dă-ne și nouă o viață mântuitoare. Iisuse, izvorul bucuriei, bucură inima noastră întru îndreptările Tale. Iisuse, Cel ce ai săturat cu 5 pâini și 2 pești, 5.000 de bărbați în pustie, afară de femei și de copii, hrănește-ne și pe noi cu pâinea Ta cerească. Iisuse, nădejdea celor căzuți, scoate-ne și pe noi din adâncul răutăților noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Viforul patimilor ne tulbură și ne înneacă, ci Te rugăm pe Tine, Iisuse, întinde-ne ca și lui Petru mâna Ta cea de ajutor și cu puterea învierii Tale mântuiește-ne și ne înalță a cânta Ție, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Având îmbucurătoarea veste a învierii Tale, Iisuse, cerurile cu vretnicie se veselesc și pământul se bucură, iar noi, prăznuind veselia cea veșnică, îndrăznim a-ți cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce șezi într-o lumina cea neapropiată, fii aproape tuturor creștinilor după îndurările Tale. Iisuse, Cel ce iubești zidirea Ta, nu ne uita pe noi cei de pe urmă. Iisuse, Cel ce atragi inimile noastre la Tine,
întoarce la tine și inima noastră cea ticăloasă. Iisuse, Cel ce împlinești toate cererile cele bune, împlinește și dorințele noastre cele bune, ca mai mult decât toate să te iubim pe tine. Iisuse, Cel ce primești orice picătură de lacrimi, nu îndepărta rugăciunile noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Viață de Dumnezeu plăcută, izvorăște din tine, o Iisuse, Fiul Dumnezeului Celui Viu. Pentru aceea ne rugăm ție, ca să nu ne piardă pe noi ucigătorul de suflete, nici să ne închidă gura ca să murim nepocăiți, ci învretnicește-ne să-ți cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Văzând cu Duhul pe Dumnezeu înviat, veniți să bem băutură nouă, nu din piatră stiarpă și neroditoare, ci din izvorul nestricăciunii și purtătorul de viață mormânt al Mântuitorului, care, pământul cel neroditor al sufletelor noastre udându-l, ne-a învățat pe toți a cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ne-ai poruncit să primim scump sângele Tău, învretnicește-ne fără de lipsă a primi acest preacinstit sânge. Iisuse, Cel ce trimiți ploaie asupra celor drepți și asupra celor păcătoși, stropește-ne și pe noi cu harul Tău ca să aducem roadă duhovnicească. Iisuse, Cel ce nu te-ai scârbit de păcătoasa, care ți-a sărutat cu lacrimi de pocăință picioarele tale, dă-ne și nouă a-ți spăla picioarele cu lacrimi de umilință. Iisuse, Cel ce ai întărit pe Toma în credința învierii tale, dă-ne și nouă credință nefățarnică. Iisuse, Cel ce ai zis, căutați și veți afla, dă-ne și nouă a te găsi pe tine. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Propovăduind cu Duhul neîncetat bucuria învierii tale, celei purtătoare de viață, Iisuse, Dumnezeul nostru, dă să fim și noi păcătoșii, părtași acestei învieri, ca neîncetat să cântăm în Ierusalimul cel de sus, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Strălucind la toată lumea cu învierea sa, Domnul Iisus Hristos, acum toate le-a umplut de lumină, și cerul, și pământul, și cele de dedesubt, ca să prăznuiască toată zidirea învierea lui Hristos, întru care, întăriți fiind, vom cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce toate le umpli de lumina Ta, luminează și ochii noștri cei întunecați. Iisuse, Cel ce ai unit cerul cu pământul, ridică-ne și pe noi de pe pământ la cer. Iisuse, Cel ce Te-ai pogorât cu lumina Ta cea dumnezeiască în cele mai de jos ale pământului, pogoară-Te și în adâncul inimilor noastre. Iisuse, Cel ce ai scos din temnițele iadului sufletele ce te așteptau, scoate-ne și pe noi păcătoșii din întunericul mâhnirii, că viața noastră de iad s-a apropiat. Iisuse, Cel ce tuturor le întinzi preacuratele tale mâini, cuprinde-ne și pe noi ticăloșii în brațele tale. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre.
Hristos, să descopere oamenilor puterea dumnezeirii sale, s-a acoperit cu pecetea lui Caiafa și, nestricând-o înaintea celor ce-l păzeau, ca un purtător de biruință a înviat și ne-a învățat a-i cânta Aliluia, Aliluia, Aliluia. Minunat și cu neputință este a pricepe, cum ieri ne-am îngropat împreună cu tine, Hristoase, iar astăzi ne sculăm împreună cu tine în duh. Dar cu bucurie îți cântăm ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai înviat și ai dat în dar tuturor viață, întraripează mintea noastră ca să-ți urmeze ție pururia. Iisuse, Cel ce ai sfințit pământul cu picioarele tale, sfințește și gândurile noastre care se înalță la tine. Iisuse, Cel ce nu ai oprit a se zugrăvi prea cinstitul tău chip, dă-ne și nouă a avea pururia în sufletele noastre chipul învierii tale. Iisuse, Cel ce ai primit cei doi bani ai văduvei, primește și de la noi cântarea aceasta. Iisuse, Cel ce n-ai osândit pe femeia desfrânată, ci prin puterea ta ai îndreptat-o pe calea cea bună, nu osândi nici buzele noastre cele întinate, care te sărută pe tine prin cântări de laudă. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Străin lucru, pe Dumnezeu întrupat și înviat din morți, noi astăzi cu cugetul văzându-L, toată grija cea lumească să o lepădăm și ca pe împăratul tuturor să-L primim și să-I cântăm Lui Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cu totul ai fost iubire, Iisuse, către omul cel căzut și ai pus la dumnezeiască strajă pe de Dumnezeu grăitorul Avacum, să stea împreună cu noi și să arate pe Îngerul cel purtător de lumină, care a grăit luminat despre învierea ta. Pentru aceasta și noi grăim ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai fost păzit de ostași, trimite la straja sufletelor noastre pe Îngerul păzitor, pe care noi îl alungăm cu păcatele noastre, ca să ne păzească și să ne călăuzească spre mântuire pentru învierea ta. Iisuse, Cel ce ai orbit cu dumnezeiasca ta strălucire ochii celor ce te străjuiau,
întoarce ochii noștri de la deșertăciune și îi luminează spre cunoștința adevărului. Iisuse, Cel ce ai întrebat pe apostolul Petru, mă iubești? Dă-ne și nouă să avem chipul dragostei lui de la urmă. Iisuse, Cel ce ai iertat lui Petru, apostolul, lepădarea de tine, iartă și nouă lepădările cele din fiecare ceas de poruncile tale. Iisuse, Cel ce ai dat putere apostolilor tăi de a lega și a deslega, desleagă-ne și pe noi de nedreptățile noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Toată firea omenească întru tine s-a preaslăvit cu învierea ta, Iisuse, și prin aceasta s-a dăruit nestricăciune trupurilor sfinților, adeverindu-ne aceasta prin cinstitele lor moaște, pentru care îți cântăm cu umilință, Aliluia, Aliluia, Aliluia. De Dumnezeu grăitorii ritori, dis de dimineață venind, întâmpină duhovnicește ieșirea ta din mormânt și în loc de mir, cântare îți aduc ție ca soarelui dreptății și stăpânului, cu ale căror cântări primește și aceste rugăciuni ale noastre. Iisuse, Cel ce ai primit mirul cel vărsat pe tine, primește și ale noastre cântări de laudă, de mulțumire și de cerere. Iisuse, soarele dreptății, luminează sufletele noastre cele întunecate. Iisuse, Cel ce pe pescari i-ai făcut vânători de oameni, atrage și voia noastră cearia spre ascultarea de tine. Iisuse, Cel ce pe Saul l-ai preschimbat în mai marele apostol, înțelepțește-ne și pe noi, cei ce rătăcim. Iisuse, pentru rugăciunile acestui apostol și ale tuturor sfinților tăi, fie-ți milă de noi, păcătoși. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Voind a mântui neamul omenesc, Iisuse, pe pământ i-ai pogorât și însuți Dumnezeu fiind, ai primit neputințele noastre, ca și întru ele să se arate puterea ta, care ne îndeamnă a-ți cânta, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cel ce ai înviat, Iisuse Hristoase, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, Tu, Cel ce te-ai pogorât în cele mai de jos ale pământului și ai sfărâmat legăturile cele veșnice, în care erau legate sufletele, slobozește-ne și pe noi de legăturile păcatului, ca să-ți cântăm unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai încredințat pe iubitul tău ucenic Maicii tale, încredințează-ne și pe noi îngrijirii ei celei mântuitoare. Iisuse, Cel ce suferințele Maicii tale le-ai preschimbat în bucurie, dă-ne și nouă nefretnicilor cu răbdare să purtăm crucea noastră. Iisuse, Cel ce ai dat lumii ocrotitoare pe Maica ta, dă-ne și nouă păcătoșilor să fim sub acoperământul ei. Iisuse, Cel ce nu ai oprit pe prunci a se atinge de tine, dă-ne și nouă blândeția și curăția inimii pruncilor. Iisuse, Cel ce ai liberat pe desfrânata și ai poruncit să nu mai păcătuiască, dă-ne și nouă ca de acum să nu te mai întristăm. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Cântare de umilință, la învierea ta, binevoiește să-ți aducem ție, Mântuitorule, și prin aceasta să primească sufletele noastre mirul vindecării de nălucirile cele vătămătoare, ca să-ți cântăm ție pururia, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Primind prin învierea ta
razele cele strălucitoare ale Harului și astfel ca prin oglindă duhovnicește văzând scularea Ta cea aducătoare de viață, ne închinăm cinstitei cruci și slăvitei Tale învieri, pe care o lăudăm și o slăvim cântând așa. Iisuse, Cel ce ai plecat cerurile, primește și rugăciunea noastră ca un milostiv. Iisuse, Cel ce ai adormit cu trupul ca un muritor, omoară poftele noastre cele trupești. Iisuse, Cel ce Te-ai dat cu totul pentru mântuirea noastră, dă-ne și nouă cu totul a nepredație. Iisuse, Cel ce Te-ai suit la ceruri ca să pregătești locașuri celor ce Te iubesc pe Tine, așează-ne și pe noi în locașurile Tale. Iisuse, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui, numără-ne și pe noi între oile cele de-a dreapta Ta. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Harul Tău, dă-ni-l nouă, Iisuse, Cel ce pe toți ne-a iubit, și primește rugăciunea noastră, pe care ca pe o pârgă o aducem Ție, și îndepărtează de la sufletele noastre tot gândul cel viclean, ca fără de o sândă să-Ți cântăm Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cântând prealuminată învierea Ta, Te slăvim pe Tine, o Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, și credem că dăruiești tuturor viață veșnică. Pentru aceasta, într-o această aliasă și sfântă zi, ca frații unul pe altul să ne îmbrățișăm, iar pe cei ce ne urăsc pe noi să-i iertăm pentru învierea Ta. Deci, cu o gură și o inimă, să cântăm unele ca acestea. Iisuse, Cel ce binecuvintezi pe cei ce Te binecuvintează pe Tine, binecuvintează și acum osteniala noastră cea după putere. Iisuse, Cel ce sfințești pe cei ce nădăjduiesc în Tine, sfințește și doririle și gândurile noastre. Iisuse, Cel ce ai făgăduit să fii cu cei credincioși până la sfârșitul viacului, fii-ne încetat și cu noi, păcătoșii. Iisuse, cuvântul cel adevărat al Tatălui, curățește cuvintele noastre cele nevretnice, ca să Te lăudăm pe Tine. Iisuse, paștile cele mântuitoare, care duc de la moarte la viață, sălășluiește-ne în locașul Tău, luminând haina sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. O, Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pe moarte și celor din morminte le-ai dăruit viață, primește ca un miros de bună miriasmă duhovnicească această puțină rugăciune și nouă, celor ce suntem în mormântul nesimțirii, viață veșnică dăruiește-ne, ca să-Ți cântăm Ție, Aliluia. O, Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pe moarte și celor din morminte le-ai dăruit viață, primește ca un miros de bună miriasmă duhovnicească această puțină rugăciune și nouă, celor ce suntem în mormântul nesimțirii, viață veșnică dăruiește-ne, ca să-Ți cântăm Ție, Aliluia. O, Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pe moarte și celor din morminte le-ai dăruit viață, primește ca un miros de bună miriasmă duhovnicească această puțină rugăciune și nouă, celor ce suntem în mormântul nesimțirii, viață veșnică dăruiește-ne, ca să-Ți cântăm Ție, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Îngerii, învierea Ta, Hristoase Mântuitorule, neîncetat o laudă în ceruri, și pe noi cei de pe pământ
învrednicește-ne cu inimă curată, ați cântat ție unele ca acestea. Iisuse, cel nepătruns, care luminezi pe toți credincioșii, luminează-ne și pe noi, cei ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse, cel ce ai înviat din morți și tuturor le dai viață, înviază-ne și pe noi, cei omorâți de păcate. Iisuse, cel ce te-ai înălțat la cer și ai înălțat pe cei ce nădăjduiesc întru tine, înalță-ne și pe noi, cei aplecați spre pământ. Iisuse, cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și părtași slavei tale, îi faci pe cei ce te iubesc, nu ne lipsi pe noi de slava ta. Iisuse, cel ce vei veni să judeci vii și morții, nu ne judeca pe noi după fără de legile noastre, ci miluiește-ne după mare mila ta. Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Apărătorul cel mai mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca unii ce ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească, cele de laudă aducem ție noi robităi și zidirea ta. Iar tu, cel ce ai biruința asupra morții, de moartea păcatelor slobozește-ne pe noi care strigăm, Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Și nouă ne-a dăruit viață veșnică, pace și mare milă, să ne închinăm Sfintei Învierii Lui, celei de-a treia zi. Amin, amin, amin. Hristos a înviat! Din mormânt întunecat, azi Hristos a înviat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a luminat, a înviat. Care din păcat ne-a scos.
păsările ciripesc, toate florile înfloresc, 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 Paștile sărbătoresc, înfloresc, înfloresc, Paștile sărbătoresc. Să cântăm cu adevărat, ați Hristos s-a înviat!